Soarele este centrul universului, universului meu. Cu lumina lui îmi hrănesc copilăria. De acolo îmi iau puterea și speranța că va sosi și ziua în care mă voi putea bucura de viață. Eu și Jamie, departe de mam, înconjurați de iubire. Suficient că te-ai uitat pe geam, treci la curățenie! Mai lasă-mă odată, mamă! M-am săturat de traiul ăsta. Vai de mine, a început războiul! Vește-te! Asta este șansa mea. Destinul meu se va schimba. Acesta este războiul care mi-a salvat viața. O zi tristă pentru unii, dar un nou început pentru noi. Doamna Susan, trebuie să-i salvați, n-aveți încotro. Ce să fac eu cu ei? Nu vedeți cât sunt desperiați? Of, dacă asta e soarta mea. Să știți că ați făcut cea mai bună alegere. Acesta este doar sfârșitul greutăților voastre și începutul unei noi vieți. O să se vindece vreodată. Stați liniștită, are șanse mari să se vindece. A, dar fii fericită, o să te poți juca și tu cu noi. Niciodată nu am încetat să visez. Pe zi ce trece, fiecare vis parcă se împlinește. Mami e departe, am învățat să merg. Susan ne iubește. Am un prieten nou, pe un tișor, pe care îl voi călări într-o bună zi. Totul capătă sens. Voi fi un copil ca toți ceilalți. Nimic nu va sta în calea unei vieți în libertate. Vieții copii, voi avea grijă de ei, îi voi iubi și îi voi proteja ca și cum ar fi ai mei. Hai și de mână! Ce să fac cu ei? Nu știu, dar nu uitați ce. Mă voi putea bucura de viață. Eu și Jamie, departe de mam, înconjurați de iubire.